Astăzi îl sărbătorim pe Sfântul Nicolae. O zi deosebită pentru toți cei ce poartă numele, o zi fericită pentru toți copiii și pentru toți cei care au primit în cizmulițe un mic cadou în acest spirit al lui Moș Nicolae. Să nu uităm că, în realitate, sărbătorile de iarnă ne aduc aminte că în fiecare zi putem deveni mai buni. Că în fiecare zi sunt oameni în jurul nostru ce doresc să ajute, să sprijine, să dăruiască ceva. Unii dăruiesc bani, alții dăruiesc cărți, unii dăruiesc diverse obiecte, jucării, dulciuri și așa mai departe. Dar oare știm să-i apreciem cu adevărat pe cei care ne dăruiesc timpul lor, parte din viața lor, parte din sufletul lor, din iubirea lor necondiționată? Când vom înțelege să apreciem aceste daruri cu certitudine, fiecare zi va deveni mai frumoasă, va deveni mai bună. Vom avea mai multe zâmbete, mai multe gânduri curate și nu va trebui să așteptăm doar sărbătorile pentru a face un cadou celui drag, celui de lângă noi, vecinilor, oamenilor pe stradă. Cel mai important cadou este zâmbetul, timpul și iubirea. Haideți să învățăm să fim iubire. Asociația Floarea Vieții D&L vă urează la mulți ani, sărbători fericite în continuare și cât mai multe bucurii să aveți parte în această lună binecuvântată.